Bună seara, doamnelor și domnilor, sunt Dragoș Vasilescu, este ora 21, trecute fix cu 5 minute. În seara asta, așa cum v-am promis aseară și cum ați văzut în promoționalele noastre, o am invitată pe doamna Grațiela Leocadia Gavrilescu. Țineți minte acest nume pentru că domnia sa este candidatul USL pe Colegiul 3. Nu, vreau să spun altceva, dar candidatul USL și nu numai, candidatul PNL, Partidului Național Liberal, întotdeauna confund NL-ul cu DL-ul. Să nu-l vă rog eu, nu cu mine. Așa. Vă rog, nu. Bine, PNL, Partidul Național Liberal, mai bine spunem așa. Mai bine spunem așa? Da. Partidul Național Liberal. O să-i rog pe colegi să spună, scrie acolo pe burtieră cine este doamna și eventual cine este domnul. Mulțumesc. Doamna Gavrilescu vine direct de pe teren. Doamna Gavrilescu, astăzi s-a întâmplat, aș vrea să vă informez, probabil cunoașteți problema, o nenorocire. Sau era să se întâmple o nenorocire, o mamă cretină și tembelă și-a abandonat copilul la marginea unei păduri. A fost găsit absolut întâmplător de cineva care a anunțat ambulanța și l-au găsit pe copil hipotermic. Se pare că ar fi o studentă și care își va căuta scuze pentru această faptă nenorocită. Copilul, dacă ar mai fi rămas câteva zeci de minute la marginea păduricii unde a fost găsit, ar fi murit. O să rog pe colegul meu Edi Moldovan să-mi aducă din redacție să comentăm acest eveniment. Atât prima pagina ziarului Telegraful de Prahova, cât și pagina în care articolul este comentat pe larg. Ce ziceți de asemenea? Inimaginabil. Da. Irresponsabil sau irresponsabilă această domnișoară, că bănuiesc că este extrem de tânără. Și cred că mă gândesc, oare avea părinți? Părinții n-au văzut-o că este însărcinată? Ce se întâmplă? Sau ce s-a întâmplat? Și cum de s-a gândit că lucrul cel mai bun este să își lase copilul la marginea unei păduri? Deci este omor aproximativ, noroc că copilul trăiește, bănuiesc că în momentul acesta este în viață. Dar putea să se întâmple, este totul cu premeditare. Da, Din păcate, nu este un caz singular. Și vedeți, educația contează enorm. Și educația pe care o primești din familie, dar și educația pe care o primești din școală. Și cred că, dar chiar este zdruncinător. Sunt curioasă, este din Ploiești? De unde este această domnișoară? Deocamdată poliția nu ne-a dat amănunte. Și câte luni avea copilul? Trebuie să fi fost foarte mic. Era ieșit din maternitate de 4 zile, de unde se trage concluzia că omul este un animal extrem de rezistent. Domnul Vasilescu, bănuiesc, mă dau cu presupusul și bănuiesc că instituțiile statului o să ancheteze și o să ne dea și verdictul asupra acestui caz. Dar dacă știa că nu poate să-și permită să țină un copil, cum de s-a gândit că este mai bine să-l nască și să-l ducă singură la moarte? Da, vedeți, aș prefera, e un caz care chiar nu face plăcere și după toată munca de astăzi în care am văzut atâtea femei fericite ținând copii în brațe, astăzi am fost în Scorțeni și am fost în satul Mislea și în Scorțeni ca atare și mă uitam cât de multe mămici erau cu copii în brațe. Unul chiar avea ultima, spre seara acum, târziu, copilul avea 4 luni. Era atât de fericită și mama și bunica erau fericite. Și cum? Dar nu mai pot să comentez. Doamna Gavrilescu, asemenea lucruri, iată, se întâmplă din nefericire pentru copii, din nefericire pentru noi toți, pentru că o viață urmată din inconștiență sau din tâmpenie sau din prostie sau din nebunie, eu cred că singura pedeapsă pe care i-aș da-o individe îl ia, aș lăsa-o în pădure în pielea goală vreo 3 zile și 3 nopți să vadă și ea cum e. Dar eu n-aș lăsa-o în pădure. Ba da, în pădure, acolo unde l-a lăsat pe copil. Poate că o să fiu răutăcioasă, dar cred că aș găsi o metodă
prin care să o pedepsesc pe toată viața, nu că statul în pușcărie, că acela e ușor pentru o faptă din aceasta, ușor, stă niște ani și pe banii noștri mănâncă. Nu. Da, clar. Aș spune să își dorească să aibă copii și să nu poată să-i facă. Să nu fie lăsată să-i facă. Da, Și nu vreau să spun cuvântul usurător care l-aș folosi. Să fie castrată. Se subînțelege. Absolut. Eu cred că poate sunt răutăcioasă. Eu cred că i-aș castra la gât pe ăștia, doamna lucrul acesta se merită. Frumos, așa le-aș castra jugulara de vreo 3 ori și i-aș lăsa la marginea pădurii. Deci, la început eram tristă pentru că chiar m-a marcat acest subiect. Dar acum chiar mă enervează. Cred. Pe mine m-a enervat de mult și în momentul în care am auzit știrea astăzi, îmi venea să mă duc eu să fac dreptate, cu toate că o femeie s-ar putea să nu făcut singur acest lucru, se pare că și concubinul ei ar fi sprijinit-o, dar mă rog, ăsta e un animal, nu mai e femeie, care merită să fie tratată ca un animal turbat. Dar mă rog, trecem peste eveniment, cum mai e pe câmpiile Colegiului 3. Colegiului 3, și da. Dumneavoastră nominalizați de fiecare dată. Băicoi, Cocorăști, Misli, Scorțeni, Telega, Florești, că treceți pe partea cealaltă a lui DN exact. Și spuneți Florești, Măgureni, Filipești de Pădure. Și gata, le-am enumerat, sunt 7. Cocorăști, Mișli, Telega, Florești, Băicoi, Scorțeni, Filipești și de Măgureni. Și Măgureni. Măgureni era pe la mijloc. Îl avem aici colegiul de deputați, colegiul 3, unde e? Colegiul 1, colegiul 2. Da, acum ca să vă și înveselesc un pic, domnul Vasilescu. Înveseliți-mă, și să înveselesc pe telespectatorii noastre. M-ați prezentat frumos, ca de fiecare dată. Grațiela Leocadia Gavrilescu, acum 2 zile, tot mergând prin colegiu și spunând Grațiela Gavrilescu, marea majoritate a celor cu care mă întâlnesc, 99% mă cunosc și îmi și spun, și la un moment dat tot spunând, votează USL, votează, am zis, m-am prezentat la un moment dat Grațiela Uselescu. Deci a fost așa de frumos că eu cred că persoana respectivă a și spus nu o să uit niciodată, zice, și este practic imposibil să nu votez USL-ul. Cred că vă mai ia și gura pe dinainte, păi doamna ce să fac dacă tot zice? Dar de ce? Pe buletinul dumneavoastră de vot scrie Grațiela Leocadia. Da, nu ca să mai și râdem, să trecem totuși la o atmosferă plăcută în această emisiune. Apropo, pe cine votați la... Unde? La alegerile acum. Păi cum cu cine? Cu USL-ul? Cu cine aș putea să votez, domnul Vasilescu? Pe cine, doamnă? Și pot să mă votez chiar pe mine, pentru că am posibilitatea să votez în colegiul în care sunt candidat. Știți care e problema? Eu la un moment dat nu Dacă puteam... voi vota la Ploiești, acolo unde am domiciliu, cu certitudine votez tot USL-ul. Eu am avut o mare dilemă, chiar trilemă. Cum ar putea un om care este candidat să se autovoteze? Dar după aia mi-am dat seama că dacă se autovotează mai câștigă un vot în plus. Nu, dar am și eu drept constituțional. Păi da. De a-mi exprima votul. Și este vă votați normal. la Scorțeni sau dar la... este... Nu, bănuiesc că voi vota... Data trecută am votat la Băicoi. Și cred că și de data aceasta Aveți la buletin fel. de Băicoi sau cum se face? Nu, deci poți să votezi în colegiul în care ești candidat. Doamna Gavrilescu, am văzut o știre, iertați-mă cu asta, cu votatul, niciodată nu mi-e clar... și s-ar putea să ajung și eu să votez dacă ajung acasă în timp util. Nu, veți merge să votați ca să vă exprimați, cum vă spuneam, votul, că vă spune în Constituție că este un drept. Nu. Și vă rog să beneficiați de acest drept. E un drept, nu o obligație. Da, nu este o obligație, dar este un drept pe care dumneavoastră nu cred că vă permiteți să nu vi-l... să nu și faceți. Știți care e treaba? Aveți suficient timp pe data de 9, chiar dacă ați avea emisiune. În sectorul în care locuiesc am niște băieți care... Da, nu pot să vă spun decât să votați USL și la București. Eu nu cred că dacă dumneavoastră ați fi la București pe colegiul ăla ați vota USL-ul, dar nu mai contează. Păi de ce n-aș vota? Adică ce se întâmplă cu acei cetățeni din colegiul respectiv? Nu știu în ce colegiu exact locuiți. Nu-mi place de fața lor. Nu vă place de fața candidaților? Da. Dar nu contează că poți să fii și urât și dacă să fii un candidat foarte bun. El așa ca și om, să fii ca o personalitate și să poți să fii convingător și să știi ce ai de făcut. Asta nu înseamnă că dacă nu arăți bine, nu poți să fii și votat. Doamnă... Că doar n-avem fotografii pe buletinul de vot. N-aveți? Păi n-avem.
Imediat o să vă spun. Așa, bun. Ați fost acum, cu puțin timp în urmă, ați inaugurat un dispensar. Adică chiar ieri. Păi da, cu puțin timp în urmă, n-au trecut 24 de ore. De asta spuneam așa. Da, corect. V-am văzut la televizor? V-ați văzut la televizor? Eu nu. Nu. Stimați colegi, dacă aveți cumva la îndemână știrea cu doamna Gavrilescu alături de, în fața dispensarului și dând... În fața centrului medical de la Cocorăști Misli, vă rog frumos, așa e, că scrie de vreo 3 ori în știrea aia, centrul meu apare sus așa. Acolo. Dați-ne și nouă știrea să o vedem și dați-ne și nouă drumul la aerul condiționat, că am început să transpir. Ce ziceți de chestia asta? Sunteți de acord sau nu suntem de acord? O aveți, perfect, dați-i drumul. Aveți și telefoane, am observat acolo, nu răspund la telefon. Construcția dispensarului a început anul trecut în luna octombrie. Având în vedere că în urmă cu câtva timp primăria a rămas fără fonduri, edilul nu credea să termine lucrarea anul acesta. Dar cu ajutorul Consiliului Județean și al deputatului Grațiela Gavrilescu, noul dispensar a fost inaugurat înainte de sărbătorile de iarnă. Acum câteva luni chiar eram în Franța și domnul președinte m-a sunat și m-a întrebat unde este acest dispensar și cât mai e de realizat la el, ce mai trebuie, și a venit sprijinul domnului președinte, a domnului deputat, ca să vedem realizat acest vis mult mai devreme decât mă așteptam. Spre deosebire de guvernarea anterioară, care a închis nenumărate spitale și dispensare din județ, reprezentanții puterii de acum acordă o atenție deosebită sănătății și încearcă pe cât posibil să rezolve lipsurile pe care prahovenii le au. Se spune clar că prevenția în sistemul sanitar este extraordinar de bună, pentru că atunci în sistemul sanitar se vor cheltui mai puțin bani. USL-ul a promis de la bun început că va fi cu ochii și cu sufletul foarte aproape de populație, pentru că USL-ul nu își permite să închidă spitale, așa cum s-a închis pe vremea guvernării Boc, ci dimpotrivă redeschide spitale. În cazul dispensarului din Cocorăști Misli, investiția a fost de 722.000 de lei, fondurile venind de la bugetul local, de la Consiliul Județean și de la Guvern. 300.000 de lei provin de la Guvern și aproximativ 400.000 de lei de la Consiliul Județean. De avantajele pe care le creează acest dispensar vor beneficia peste 4.000 de oameni, având în vedere că în Cocorăști Misli sunt 3.400 de locuitori, dar medicii au înscris și pe liste și persoane din localitățile învecinate. În clădire vor fi 2 cabinete ale medicilor de familie, un cabinet stomatologic și o farmacie. Clădirea a fost începută în octombrie anul trecut, a fost compartimentată cu 2 cabinete de medic de familie, o sală de tratament, un cabinet de stomatologie, o farmacie. Și am mai atașat noi o cameră cu acces exterior în speranța că vom putea muta poșta, care este atât de utilă cetățenilor. Deputatul Grațiela Gavrilescu dorește ca în viitorul mandat să readucă în prim plan legea prevenției, prin care prahovenii vor putea beneficia anual de un set de analize gratuite. Legea prevenției trebuie neapărat să fie votată în viitorul Parlament al României și chiar în primele luni. Eu doresc tuturor românilor să nu aibă parte decât de sănătate și mai doresc ceva, ca cei care se implică la nivel național în lucru efectiv cu omul să fie responsabili, să nu mai facă fel de greșeli, cum a făcut guvernarea PDL, prin a tăia spitalii și a tăia bani din de la sistemul sanitar. După ce în ultimii ani fosta putere a arătat că nu are niciun interes pentru sistemul sănătății, închizând spitale și dispensare de care prahovenii au foarte multă nevoie, în sfârșit cineva încearcă să repare aceste greșeli. Primii pași au fost făcuți deja. S-au adus îmbunătățiri la Spitalul Județean de Urgență Ploiești, la Spitalul din Urlați și la dispensarul din Cocorăști Misli, după care vor urma maternitatea din Ploiești, Spitalul de Pediatrie și dispensare în localitățile Vadu Săpat, Colceac și Ceptura. Da, deci, după cum vedeți, doamna Grațiela Leocadia Gavrilescu se ocupă de sănătate, în primul rând, și, așa cum spunea în știre, de prevenție. Ce mai faceți de aici încolo? Ce v-ați propus, de fapt? Că asta am văzut. Asta e Panglica, gata, a intrat în circuitul medical.
Sunt medici acolo, sunt asistente, Erau, tot ce trebuie. bineînțeles că era și medicul de familie, unul dintre medicii de familie, era și medicul stomatolog, o domnișoară extrem de drăguță care este chiar din Ploiești. Și cred că toți cei care au fost ieri prezenți la această inaugurare s-au bucurat enorm, pentru că este într-adevăr un centru medical, după cum ați văzut, exact la standarde. Aparatura cabinetului stomatologic va fi tot la standarde europene și cu siguranță medicii care vor desfășura activitatea în acest centru medical de la Cucurești în Misli sunt oameni competenți. Da. Și nu vom avea probleme. Ați văzut ce înfofolită era doamna Gavrilescu, avea și fular și geacă, dar n-am văzut că ar fi scris ceva pe geaca aia. Ba da, scria discret. Scria Îmi pare discret. rău, din obișnuință, da. Cred că N-ați adus pixuri, apropo. Da, cred că nu, dar o să cred că în mașină am. Deci, am în mașină, da. Când plecați, vă dau în mașină, am și broșura. Dacă trimiteți la mașină, să știți că am și broșura. Da. De câte ori a venit afișe pe la noi, ne-a promis că ne aduce pixuri, pe care să scrie Grațiela Gavrilescu, deputat, Colegiul 3, nimic. Nu simplu, Grațiela Gavrilescu, nu, unele nici măcar fără nu sunt Leocadia? inscripționate, fără Leocadia, pentru că ele în general au fost date cu pliantul pe care eu l-am făcut, în care îmi fac și raportul și în care îmi prezint și ceea ce dorește USL-ul, bineînțeles, din care și eu fac parte pentru mandatul viitor. Și atunci am considerat că pixul e bine să fie... Mie discreția îmi place foarte mult. Da, scrie pixul, că am mai primit un pix pe stradă și nu scrie. Scrie bine, scrie foarte bine. Nu scrie de unul singur, dar cu ajutorul dumneavoastră, cu certitudine. Am înțeles, da. Dar discreția, cred că marea majoritate mă cunosc că sunt un om discret. Eu nu cred că e bine să fiți discret în perioada asta, doamna Gavrilescu. Ba da, pentru că lumea te ține mai bine minte. Doamna Gavrilescu, faceți ce vă spun eu. Eu sunt și bun, frumos, deștept. Să scriu cât de mare. Deci așa, sunt frumoasă, sunt deșteaptă, sunt candidata voastră forever. Nu, candidata lor știu că sunt, deputata știu că sunt și deputata dumnealor, deci ca atare ei mă recunosc. Spun singur, nu mai ne spuneți că sunteți doamna Grațiela Gavrilescu, că noi vă cunoaștem. Vedeți de ce n-am candidat eu la Filipești? Că aveam o mătușă acolo, dar nu mai e săracă, e de mult. Mi-ați promis că o să mergeți cu mine la Filipești. O să merg, doamnă, dacă mă luați. Viitoare, da, marți vă invit. Da? Da. Mă voi suna să mergeți să vedem dacă mai știți măcar unde a stat mătușa. Nu cred. Nu știți. Știu că aveam un unchi care stătea prin Provița. Nu, prin dar mergând colonii. mai mult așa și bătând din casă în casă și tot întrebând de numele mătușii, s-ar putea să vă ducă cineva direct la ne duce sigur, pentru că ăla, unchiul meu era ultra-arhipara cunoscut acolo, era moașe de ăsta, felcer, ceva de genul ăsta, asistent medical, a scos la dinți și a făcut multă lume bine. Doamnă, vreau să vă întreb altceva. Lăsați-o pe mătușa că e la 7, cât e? 6 feet under. 2 metri jumate sub pământ, vă dați seama. E de mult. Era sora lui bunică. Bun. Care sunt problemele oamenilor cu care oamenii vin și vă spun că e imposibil, cu legii mei, când ies pe stradă, oamenii încep, am aia. Poate o să vă surprindă. Și poate că nici nu se crede, să vă vină să credeți, dar cred că dacă aș avea un cameraman după mine sau ați merge dumneavoastră personal, să vedeți că lumea știe exact ce vot trebuie să dea pe 9 decembrie. Lumea știe cel puțin pe unde am fost, că am fost la Florești, că am fost la Măgureni, că am fost la Băicoi, sau astăzi la Scorțeni sau la Telega. Toți au știut să spun așa. De data aceasta avem alegeri parlamentare, știm sigur, nu mi-au cerut canalizări, nu mi-au cerut drumuri. Păi de asta a fost vorba că se ocupă primarul. Păi nu, ca să vă spun că nu au cerut lucrul acesta, 90% dintre ei spun așa, să nu ne tăiați pensiile cum a făcut guvernul Boc și Ungureanu. Dați-mi voie, iertați-mi o secundă, vreau să stau de vorbă cu colegii mei din regie, Colegiul 3 deputați, stimați colegi, pentru că există două colegii 3, Colegiul 3 deputați de Băicoi. Deputați și Colegiul 3 dăilalți. Este Senat. Senat, da? Deci Colegiul 3 deputați, scrieți acolo că altfel ne bate doamna Gavrilescu de ne ascultă cu urechea. Nu știu. Aici scrie deputați, dar acolo pe, ia uite, deputați
UDMR, bla, bla, bla. UDMR, v-ați întâlnit cu colegul noastră de la UDMR? Nu m-am întâlnit, mi-ați promis dumneavoastră că l-aduceți aici în platou. În dinți, poate, că nu nu mai avem mult timp și ca atare să termină campania electorală, dar să revenim aici la ceea ce spun cetățenii. Vă rog, asta era foarte important. Clar, nu dorim, vrem să se facă dreptate, nu dorim să ni se mai taie pensiile, nu dorim să mai se taie salariile, dorim să avem locuri de muncă, dorim să avem un guvern stabil. Încă ceva, un lucru extrem de important. Aveți grijă cu cine negociază guvernul sau cu cine puteți dumneavoastră să negociați, Parlamentul României cu cine negociază în relația cu Uniunea Europeană. Ieri chiar am întâlnit un domn din Cocorești Misli care venea din Creta, este de mulți ani plecat acolo și mi-a spus: votez aici acum pentru că vreau să facă dreptate și pentru că vreau ca românii să trăiască bine și în liniște. Extrem de important. De stabilitate. Doamnă, dacă eu Deci, în concluzie, românii, inclusiv cetățenii din colegiul meu, care sunt tot români, marea majoritate de naționalitate română, știu. Dar ce mai sunt și de naționalitate maghiare acolo? Mai găsești câte unul, doi, nu mai vine de pe undeva. Știu exact ce vor pe 9 decembrie, pentru ce dau votul. Doamnă, și sunt nemulțumiți de ce s-a întâmplat în perioada precedentă. Sunt nemulțumiți că mi s-a... Da, spuneți, vă rog. Eu aș da votul pentru un singur lucru. Indiferent cui și-ar lua angajamentul și l-ar respecta, pentru că în momentul în care nu și l-ar respecta, aș urla în gura mare: te-am votat și m-ai trădat, dacă ar exista cineva care după alegeri va face în așa fel ca în România să se respecte legea și ordinea. Cred că nimic nu e mai important în țara asta decât să respecte legea. Așa bună, proastă cum e, perfectă, perfectibilă, nimic nu e perfect. Să se respecte legea. În fiecare seară vin pe DN1. În fiecare seară de la Ploiești la București văd cel puțin 2 accidente, făcute din prostie. Aseară era ceață pe sau DN1. din viteză excesiv de mare. Din prostie, tot prostie e. Da. Era ceață pe DN1, treceau pe lângă mine niște unii cu mașina de vă zburau și pe dumneavoastră după șosea. Da, eu eram frumos, mergeam pe dreapta mea, n-aveam nicio problemă. Dar singurul lucru pe care vă rog pe toți cei care veți fi deputați, veți fi în Parlamentul României, faceți în așa fel încât să se respecte legea. Cine nu respectă legea, sub orice formă, inventați noastră niște legi dure, pentru că în America, și nu numai în America, și în Rusia, dar în America avem un exemplu, democrația s-a făcut cu pistolul. Cine nu respecta legea, cine arunca semințe pe jos, era împușcat în cap. O să vi se pară absurd. Eu nu sunt de acord cu lucrul acesta, nu. Da, da, ia uitați-vă unde sunt ăia și unde suntem noi. Uitați-vă la englezi, unde sunt ei și unde sunt... E adevărat. Da, vremurile acestea au apus de mult. Nu mai putem să facem și în 2012-2013, care bate la ușă, să facem la fel. A respecta legea, dacă avem într-adevăr o guvernare stabilă, dacă încercăm să creăm încredere poporului, că avem și suntem și noi românii suficient de inteligenți și trebuie să fim puși în valoare și suntem respectați, la fel ca și celelalte țări, nu avem niciun fel de problemă. Și atunci se va respecta și legea și atunci nu vom avea probleme. Deci să știți că o să fie un an foarte greu, 2013, pentru că avem foarte multe lucruri de corectat în Parlamentul României. Avem foarte mult de umblat la imaginea României. Avem foarte mult de luptat și de a comunica tot ceea ce vom face în perioada următoare, astfel încât fiecare cetățean să poată să știe ce îl așteaptă în perioada următoare, că este ea pe termen scurt sau pe o perioadă lungă. Este extrem de important să comunici și să spui adevărul oamenilor, pentru că de minciună s-au săturat. Au fost 4 ani efectiv numai și numai încercuiți de minciună. Trebuie să ieșim din acest cerc vicios și să începem o viață normală pentru români. Eu am o problemă, doamnă, cu această respectare a legii, pentru că, indiferent de cât de bine dotată ar fi poliția, Care poliție? Care mai există? Că și aceasta a fost... Există. Nu, dar și poliția, știți foarte bine, de la aruncatul
chipiului peste gard, au început domnul președinte să termine, să dorească din răsputeri să termine sistemul. Doamna Gavilescu, eu sunt și am fost întotdeauna alături de ofițerii Poliției Române, indiferent că sunt ei pe jumătate civile, acum nu se mai numesc colonei, se numesc inspector șef sau cum să... așa, pentru că poliția este singura instituție din țara românească care poate menține ordine. Și în care noi, când eram mici, chiar credeam. Chiar credeam, da. Și sectoristul meu îl țin minte pe Nea Vasile și acum mi-aduc aminte, Dumnezeu să-l ierte, cum ne duceam noi toți și îl trăgeam aproape de pantalon și spuneam de fiecare prostie pe care noi o făceam. Vă spun eu, aveam un sectorist la un moment dat la țară unde erau părinții mei. Deci legea trebuie să fie neapărat votată. Așa-l chema Jumătate Ilie și avea 2 metri jumate. Ne uitam așa, mamă, cât amidițeam. Da, nu așa că îl respectați, îl iubeați, păi știați că orice se întâmplă și orice mișcă el cunoaște, așa trebuie făcut. Nu aveam niciun fel de problemă în copilărie de respect, în afară de faptul că era mare, avea 2 metri și un pic, vă dați seama, iar noi ajungeam până la genunchi, sigur că respectam. Dar acum lucrurile s-au schimbat, poliția există, poliția este în slujba noastră, mai puțin în slujba celor care o plătesc, pentru că polițiștii sunt plătiți prost, încă sunt plătiți prost. Și credeți-mă că un om care e plătit prost și care se expune în fiecare zi contactului cu publicul, cu oamenii de pe stradă, dacă îl plătiți prost, sigur va lua șpagă și nu va juca cinstit. Nu, dar cum este să tai din salariu unui om căruia îi cer să fie extrem de ager, care are o mare responsabilitate, care trebuie să ne apere? Pe asta a făcut guvernul PDL actual ARD. Dar încă ceva. Cum dacă poliția română are o logistică sub nivelul celor din Uniunea Europeană? Tot datorită distinșilor politici. Cei care ar trebui să aibă grijă de noi, chiar în localitatea în care am fost astăzi la Scorțeni, erau săracii chiar disperați că aveau și ei o problemă cu mașina. Deci logistica acestei instituții, și nu este singura, este lăsată, este la pământ, pentru că nu a fost finanțat sistemul, pentru că s-a dorit să se strice acest sistem, s-a dorit să fie efectiv să se scoată cât mai repede la pensie oameni care au experiență. Un polițist nu se formează într-un an, ci se formează în 10 ani, poate 15 ani. Foarte greu găsești un om care să lucreze la juridic, foarte multă experiență trebuie să fii foarte bun analist. Da, să știți că noi avem o emisiune, o emisiune la Alfa TV. Extraordinar, este o meserie foarte grea. Da, avem fiecare zi la Alfa TV o jumătate de oră, o emisiune făcută în colaborare cu poliția, cu Inspectoratul Județean de Poliție Prahova. În fiecare zi câte un ofițer de poliție vine la Alfa TV și vorbește despre munca de poliție. Ne promovăm reciproc, poliția în sfera ei de influență și noi promovăm poliția, pentru că mie mi se pare că a respecta ordinea și legea, iar poliția veghează la respectarea legii și ordinii, este elementul primordial și fundamental al civilizației. Revenim, doamnelor și domnilor, după publicitate. Am revenit, doamnelor și domnilor, o aveți în fața dumneavoastră alături de noi pe doamna Grațiela Leocadia Gavrilescu, deputat și în același timp candidat al USL-ului la Colegiul 3, care Camera Deputaților. Camera Deputaților, nu despre asta era vorba. Era vorba, Colegiul 3 e format din Filipești de Pădure, unde am avut o mătușă, Băicoi, Scorțeni, Cocorești, Misli, Telega, Florești și Măgureni. Așa. Așa. Pe vremuri era frumos la Filipești, mirosea fum de cărbune, acum s-au băgat gaze. Să știți că voi merge cu dumneavoastră, doamnă. Ce, vrei să ți-l întorc așa? Uite, ia, cum? Mai. Să știți că nu numai la Filipești de Pădure este frumos în colegiul meu. Da, să unde? Mergeți să vedeți ce frumos este la Măgureni, pe urmă să treceți prin Florești să vedeți ce frumos este. Păi, și pe urmă sus la Telega, la Cocorăș, la Scorțeni și nu în ultimul rând la Băicoi. Da, dumneavoastră sunteți la Cocorești Misli. Da. Eu am trecut prin Cocorești Colț. Da, pentru că e pe partea cealaltă. Ați trecut la Filipești de Pădure, la Filipești de Târg.
Da. Rămăsesem, doamnă, la ce își doresc oamenii de la dumneavoastră, știind că nu sunteți nici primarul, nici cel care îi poate ajuta direct, ci doar indirect de acolo de la București. De acolo de la București, și oamenii își doresc să nu le tăiați pensiile și salariile. Și oamenii doresc un trai mai bun. Oamenii sunt conștienți că nu puteam în 6 luni de zile să întoarcem țara cu sus în jos și la 360 de grade să schimbăm toate legile și să corectăm tot ce a stricat PDL-ul, respectiv ARD-ul. În schimb, oamenii au într-adevăr răbdare, dar spun așa, mi-au spus așa: doamna Gavrilescu, când vă întoarceți în Parlament, arătați-ne, dați-ne primul semn că prima dată când veți modifica o lege, să apară pe toate posturile de televiziune să spună: modificăm legea educației, care s-a votat în Parlamentul României strâmb. Votăm, modificăm legea pensiilor, care a fost votată așa cum a fost votată. Zice, vrem și noi să știm. Și atunci avem speranța că, într-adevăr, lucrurile vor merge pe o cale bună. Dar să știți că poate nu credeți, dar sunt extrem de bine informați. Știu toate amănuntele, eu veștile... poate nu cred, da, în sensul că lumea... aveți senzația că postul nostru de televiziune nu informează. Vreau să spun altceva, că poate vă gândiți că, în general, lumea în mediul rural se culcă mai devreme, omul are grijă de o găină, de o vacă, de un cățel, de purcel, de toată lumea, de toate animalele și nu mai au timp și de televizor. Nu! Eu, cel puțin, am aflat zilele acestea, mergând aproape zi de zi într-o altă localitate, ce se întâmplă în România de la ei. Acum a ieșit domnul Traian Băsescu, care vrea să rupă USL-ul, că așa vrea dânsul, că vrea să manipuleze poporul și spune că nu vrea să-l pună pe Victor Ponta premier, pentru că și ce dacă? Dânsul încalcă Constituția și de data asta. Și am zis, da, unde ați auzit? Păi cum? A fost la televizor acum 10 minute. Deci oamenii erau extrem de bine puși la punct. Sau am văzut că ni s-a spus că se vor da în perioada următoare, deci de la 1 ianuarie, când USL-ul va avea un guvern și va fi susținut în Parlament de o majoritate de peste 60%, și nu am obsesie pe 60%, dar o să vedeți că și un pariu, dacă puneți cu mine, eu îl câștig, că se va umbla și la grupele de muncă, că atunci când veți veni la guvernare o să vedeți ce se mai întâmplă cu clasa asta 0. Chiar era o mămică care avea 2 fete gemene. Și mi-a spus, zice, am fost disperată. Am umblat, s-a cam terminat. Da, nu, zice, am umblat, zice, eu de când am auzit cu clasa 0 și tot au venit și au spus că o s-a modificat și trebuie să umblăm și n-aveam nici măcar unde, zice că nici nu știam în ce direcție să o iau. Și zic, și doamnă, cum ați rezolvat-o? Zice, doamnă, plângând, și pentru că am găsit înțelegere, că m-am dus la școală, că m-am dus la primar, că m-am dus unde m-am dus, până la urmă am găsit înțelegere, s-a rezolvat problema, noroc cu doamna Ecaterina Teodorescu, ministrul educației, că a reușit totul să deblocheze situația. Că altfel, dacă rămânea, nici nu mi-aduc aminte cum îl chema pe vechiul ministru al educației, cred că eram acum într-o nenorocire. Cred că făceam clasa 12-a, nu, toate clasele de liceu într-un an. Sau poate că făceam liceul la clasa 0. Asta era bine cu toate clasele de liceu. Da, ca să nu mai învățăm nimic, să nu mai știm pe ce planetă ne aflăm. Andronescu... Și tot s-au închis fel de Am o problemă și cu doamna Andronescu. Ei, dar puteți să aveți probleme și cu mine acum și cu toată lumea. Păi și cu asta nu înseamnă că nici eu n-am probleme cu anumite persoane. Eu sigur am o problemă cu domnul Funeriu. Bine, cu Funeriu, nu. Cu deci Funeriu n-am probleme. E distanță mare, domne, între fostul ministru al educației Funeriu lui și domnul, doamna Ecaterina Andronescu. Domnia sa habar n-avea câte state sunt în Uniunea Europeană. Dar era un lucru minor acesta, lăsați-l că... Asta este acum mare cu povestea pentru copii în care, nu vreau să-mi aduc aminte, pentru că ar trebui să-i fac reclamă negativă. De oameni care nu au semnificație, dar care în schimb au făcut foarte mult rău sistemului. Doamnă, îmi permite să nu vorbesc despre tâmpiți, să rămână. Dumneavoastră ați spus, e părerea mea, mi-asum în fața CNA-ului, în fața cui vreți, era ce spusei mai devreme. Bun. Deci, oamenii vor să trăiască mai bine și eu vreau să trăiesc mai bine, doamnă. Ce aș putea face după ce votăm USL-ul sau eu aș vota PNL-ul? Păi nu puteți să votați PNL-ul.
pentru că sunt puțin mai de dreapta decât... Unde să-l votați pe PNL? Că PNL-ul face parte din USL, din Uniunea Social-Liberală. Păi pot vota PNL-ul la Băicoi, Scorțeni, Cocorești, Misli, Telega... Cum? Votând Grațiela Gavilescu. Încercând, dar nu puteți să... Nu vă rog frumos, că populația trebuie, locuitorii Colegiului 3 trebuie să știe că USL-ul este cel care trebuie votat. Doamna Gavilescu, pe ce loc sunteți pe buletinul de vot? Numărul 2 pe buletinul de vot. USL-ul este pe numărul 2 pe buletinul de vot. Și dumneavoastră, cum se deschide așa buletinul de vot? Deci exact așa cum se deschide buletinul de vot. Sunteți a doua din stânga. Prima, a doua, da. Deci ați auzit, doamnelor și domnilor, din Băicoi, Scorțeni, Cocorești, Misli, Telega, Florești, Măgureni și Filipești de Pădure? Nu din stânga, ci din dreapta. Deci bine? Cum este foaia, da? Eu deschid foaia așa. Așa și este pe dreapta sus. În colțul din dreapta sus. Sunt 1, 2. 1, 2, nu, 1, 2. 1, 2? Da, nu 1, 2. Păi de la stânga la dreapta, nu se face așa numerotarea? Ba da. Ce se face una sub alta? Se face pe rând? Hai. Da. Deci, indiferent unde e, cum ați deschis buletinul, vedeți acolo Grațiela Numărul 2. Dacă vedeți numărul 2, scrie vedeți numărul USL. 2? Scrie numărul 2, bineînțeles. Scrie Grațiela Leocadia. Leocadia Gavrilescu și Leocadia USL. a spus acolo, țac, pac, ștampila și aveți un... E siglă frumoasă, arată bine, deci poți să te uiți imediat după ea să o găsești, să o reperezi. Sigla USL-ului. A, sigla USL-ului e combinată. Nu sub sigla USL-ului candidez? Da? Bun. Doamnă, ce v-ați propus să faceți imediat după alegeri? În afară de faptul că mi-ați promis că veniți la Alfa TV să facem un party, țibum, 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 țiparty. Așa? Tot aici în față, cum îl faceți pe cel din 1 luați decembrie. noastră toate aprobările și așa. Că vă dați seama, atunci fiind la guvernare nu mai avem și niciun fel de problemă. Îl putem face de Crăciun, de Revelion, deci nu este niciun fel de problemă. Și mulțumim reprezentanților, distinșilor reprezentanți ai primăriei care ne-au ajutat să facem petrecerea noastră de 1. Apropo, știți că aveți invitație la petrecere? Pe petrecerea noastră de 1 decembrie. O să fac tot posibilul să ajung, nu știu la ce oră, ținând cont că trebuie să merg și în colegiul la depunere. Nu știți la ce oră, pentru că noi o avem de la 10 la 3 și dacă veniți pe la 2:30, adio fasole. Păi nu, asta o să-mi ține și mie o porție de fasole cu cârnați. Cu cârnați? Nu, fără? Cu ciolanie, nu cu... Cu ciolan, noastră nu știu dacă puneți ciolan. Dacă veniți cu ceapa dumneavoastră, vă ținem. Vă promit că de undeva de la Măgureni, de unde voi fi în ziua respectivă, pe 1 decembrie, cer la cineva, la primar, la cineva pe stradă, dați-mi și mie niște... Dumneavoastră ăștia din Parlament nu, dar nu am de unde să cumpăr pe stradă, la lumea la țară, credeți că are ceapa întinsă pe marginea drumului ca să vadă? Nu, pe DN1 găsiți dumneavoastră funii de ceapă. De la mine în colegiu unde să le găsesc? Decât un obor în piață. La Scorțeni? Păi nici la Scoțeni, în piață, unde? Ce oameni la țară se duce să vândă ceapă când fiecare are ceapă în curte. N-ați mai fost de mult, vedeți? N-am mai fost, doamna, adevărul e că n-am mai fost de mult. Și mergeți cu mine și niciun fel de problemă, aducem ceapă de unde doriți dumneavoastră din Colegiul 3. Dar să revenim de ce vom face în perioada următoare. Se va vota, bineînțeles, bugetul pe 2013 și de prima dată când voi ajunge, după ce voi depune jurământul, împreună cu toți colegii care am și semnat legea prevenției, care există și acum depusă la Camera Deputaților, vom lupta foarte mult și sunt convinsă că vom obține și finanțarea, astfel încât ea să poată să intre în vigoare și să fie prinși banii din 2013. Pentru că trebuie să ne gândim din ce în ce mai mult că poporul acesta trebuie să trăiască sănătos și să nu mai avem probleme, că și așa cheltuim foarte mulți bani pe medicamente și este cazul să cheltuim mai puțin dacă avem grijă de sănătatea noastră. După care sunt foarte multe legi pe care trebuie să începem să le modificăm. O să trebuiască să începem clar la modificarea Constituției. Ia uitați și ce nu siglă numai. frumoasă are doamna Gavilescu. O să mă ajute colegul să vedem aici acum. Da, vă rog, dumneavoastră continuați. Noi ne facem... să văd și o sigla acum, că m-ați făcut vedeți curioasă, la că eu televizor. știu sigla, dar am zis ca să vedeți, dumneavoastră arătați tuturor cetățenilor din Colegiul 3 că aceasta este sigla USL-ului pe care trebuie să voteze și aceasta este sigla câștigătoare.
obligatoare, iar la în județul Prahova, USL-ul va obține 60%, peste 60%. Și o să ne întâlnim pe data de 10, de 11 decembrie, când o să considerați noastră că este oportun și o să vedeți. Păi nu, o să veniți dumneavoastră prima dată la noi. Absolut toate colegiile. Doamna Gavilescu. Întâi să sărbătoresc, da, cu sticla de șampanie. Păi bineînțeles, și sticlă de șampanie, vedeți că sunteți 70. Dacă îi aduc și pe alegătorii mei din colegiul 3 aici, ce spuneți Dacă vine fiecare cu șprițul, dacă azi n-avem treabă, facem un party de neadevărat. Nu, noi venim cu șprițul, puneți dumneavoastră mâncarea. Punem, da, ce, credeți că e greu? Așa aducem noi ceapa. Așa cum Iisus a împărțit și a săturat poporul. Putem să aducem brânză cu 3 pâini de capul și 2 de la pești. Cineva de la Măguren, cu certitudine că mereu mă duc să iau de acolo. Deci ați văzut care este sigla doamnei Grațiela Gavilescu. O să fie o siglă alb-negru pe buletinul de vot. Dar nu ratați poziția a doua, pentru că riscați să o supărați. Mă face să râd, acum mi-am adus aminte ceva. Zilele trecute, mergând la Florești, undeva chiar în gară la Florești, eu tot spun USL, zic numărul 2 pe buletinul trenul, de apropo? vot. Nu eram pe jos. Nu era. Și era și aproape, era spre ora 5:30, deci era deja întuneric, nu mai era semi-întuneric. Și tot spunând numărul 2 pe buletinul de vot, un domn îmi spune: puteam să nu știm, că noi căutăm USL-ul până îl găsim. Deci vedeți că lumea votează USL? Păi ce da. faceți noastră? Așa că votați noastră la București tot USL. Nu votez USL și v-am spus în pauză de ce am. Deci la București 70 va ajunge procent pentru sectorul 1 acolo. Nu am niciun fel de problemă, doamnă. Puteți să spuneți orice. Eu v-am spus o poveste în pauză și voi vota eventual la Băicoi. Da, dar nu v-ați făcut mutație. Da, am voie. Dacă mă duc la Băicoi... Cum să vă duceți? Să vă duceți la Băicoi? Că n-aveți, legea nu vă permite să votați la Băicoi. Dacă sunt bolnav. Păi dacă sunt netransportabil. Vine cu urna mobilă. Acolo la dumneavoastră unde aveți domiciliu. Dacă sunteți internat în spital, la Băicoi. Păi vedeți. Ei, ferească Dumnezeu, nu vă doresc. Nici eu nu-mi doresc. Nu. Așa că... doamna Gavilescu, mai bine să fii sănătoși, să vă voteze pe dumneavoastră oamenii din Băicoi, din Mislea, din Scoărțeni, din Filipești, pentru că sunt destui care să vă dea votul și să ajungeți în Parlamentul ăla odată, pentru că avem atâta treabă. Trebuie să modificăm odată legea presei, care s-a modificat, trebuie remodificată. Și și ce dezbateri. Așa. Și ce nici nu mi-aduc aminte. Trebuie să intre și jurnaliștii. Eu am susținut și voi susține tot timpul chestia asta cu grupa de muncă, așa cum ăștia lucrează în grupa de muncă aia de să pun 2 zile într-una, ar trebui și pentru jurnaliști să faceți chestia asta. Și dacă îmi promiteți că veți face acest lucru, să știți că vă mai câștigați încă 2000 de voturi. Pentru că ziariștii, toți absolut care lucrează pe teren, lucrează la fel ca polițiștii, lucrează la fel chiar ca minerii. Se supun acelorași riscuri. Dacă nu ia la bătaie vreun golan, poate să le cadă... Nu, dar este frig, este cald, și ei sunt pe teren. Camera de luat vederi în brațe și când mai este și o fată frumoasă cum este domnișoara din stânga mea, care am văzut-o și pe frig acolo la Telega când inauguram drumul care face legătura, drumul Sării, face legătura din Valea Prahovei către Valea Slănicului, am și zis, este cred că singurul cameraman pe care l-am văzut eu la Prahova. Așa că ați văzut că avem aici noi avem foarte multe fete frumoase. Puteți să mai dați odată imaginea că nu doare. Posibilitatea să și... Ia uitați-o, este colega noastră care e cu camera pe mine. Le recunoaștem munca. Da, și spuneam, mai țineți minte că vorbeam de legea lobby-ului, care este extrem de importantă și care funcționează foarte bine Parlamentul European și ar trebui să funcționeze foarte bine și aici. Și în momentul acela nu ar mai exista intriga și înverșunarea între partidele politice, în care într-adevăr am putea să negociem astfel încât să știm cum să ne fie mai bine să votăm. Și n-ar mai exista certurile ca atale din plenurile Camerei Deputaților și Senatului, n-ar mai exista discuțiile interminabile la fiecare amendament în parte, azi votezi ceva, apoi mâine votezi altceva și te trezești în cameră votat altceva și uite așa.
deci uitați, încă o lege care trebuie neapărat să fie pusă spre dezbatere și care trebuie scrisă. Doamnă, și care trebuie susținută. Am această problemă cu ziariștii și numai pentru Parlament legea lobby-ului, nu numai cu... ea trebuie să funcționeze în foarte multe alte instituții și este o posibilitate cât se poate de bună de transfer de comunicare, deci de informații. Poți fără probleme să-ți rezolvi unele teme folosind această lege. Da, eu am mai găsit o siglă a USL-ului, iată așa o veți vedea pe buletinul de vot, alb-negru, și pe undeva pe acolo va scrie Grațiela Leocadia Gavrilescu. Nu Gavrilescu, Grațiela Leocadia. Ca la școală. Așa sunt. Păi, da. Dar de ce e albastră? Că aici la mine e alb-negru. Ați băgat... Nu contează, este USL. Am înțeles. Va fi așa triunghiul, pătratul respectiv, în care sunt scrise, deci exact, sigla PSD-ului, a PNL-ului și a PC-ului și, bineînțeles, USL deasupra. O găsesc, ascultați-mă, toți cei cu care am vorbit zilele acestea vor găsi cu certitudine sigla USL. Chiar nu interesează acel ADR, i-au crezut că au păcălit cu inima și că nu mai se uită lumea de portocalii și de PDL, dar nu au putut, nici măcar având o inimă ca siglă. Da, și nici PPDD-ul. Știți, apropo, știți cum sunt numiți PPD-iștii? Eu am crezut că nu aud bine, am crezut că chiar se vorbește de ceva. Și zice, prima dată am crezut, la Băicoi am auzit. Zice, șoricei? Și eu zic, ce șoricei? Domnului respectiv. Cum, doamnă, zice, așa îi chemăm noi de când cu Olchimu. Așa îi numim noi de când cu Olchimu pe cei de la PPDD. Vai, doamnă Șolobani. Da, bine, răutățile campanii. Acum, ca să mai și râdem, că vă spun, ar putea o să trebuiască să scriem un jurnal de campanie. Așa? Și dacă vă spun în fiecare zi câte peripeții și ce frumos este în campanie, nici nu vă puteți imagina. Doamnă... Este totuși, treci și prin momente grele, treci și prin supărări, treci și prin zbucium și prin răutăți și multe, dar până la urmă când tragi linia și când ai și un rezultat bun, îți aduce aminte cu plăcere. Eu sunt absolut de acord cu dumneavoastră că distinsul șef al PPDD-ului, PP, Dan Diaconescu, Elodia și alte fițe de genul ăsta. Da, apropo cu Elodia, ați văzut astăzi marele... Ce s-a întâmplat? Tot cu nu știu ce probleme, că mă uitam când am plecat de acasă. L-au acuzat pe cioacă de criminalitate. După sute de mii de ani suntem deja, după ce seriale s-au plictisit cei care se uită, că nu putem după ce va rafistorie alegerile, iar se va ocupa vreo 200 de ani de Elodia până la alegerile parlamentare. Nu trebuie să găsească o altă... Sau nu tot pe Elodia, că nu a găsit-o. Păi da, că l-au... Da, trebuie să o găsim. Pe lumea l-a găsit sigur. Bun. Unde a rămas? La Dan Diaconescu. Dacă ar fi să ne luăm după fața distinsului meu, fost viitor coleg, că se întoarce în presă, o lasă chestia asta cu Parlamentul, cu fițele, cu partidul, că și-a trăit traiul și-a mâncat mălaiul. Seamănă șoricel. Dar nu că nu se referea la contracandidatul meu, ci spuneau la colegul meu, Dan Diaconescu, în direct. Ăla seamănă șobolan, nu contracandidat. Nu știu cine e contracandidatul noastră, de să mă uit aici. La contracandidat. Ce-a făcut? Eu mă gândeam la contracandidat când ați Nu, ăla n-are față a spus colegul meu din presă, mă și gândeam când a fost colegul dumneavoastră în presă. A fost coleg și e, în continuare coleg cu mine, Dan Diaconescu, cu noi. Bun. Da, n-ați avut o Helodia. N-am avut o Helodia? Am avut mai multe, doamne. Mai și râdem, ce să facem? Dacă trebuie mai scărmână, mai băgăm. Nu aveți nevoie de așa ceva cu certitudine. Urmărește lumea postul Alfa TV fără Elodia. Vă spun cu siguranță. Au mai multe lucruri de învățat și mai multe lucruri de ascultat și nu aveți probleme. Este destul de urmărit. Păi o să vedeți mesajele pe care le primesc eu după ce plec de la emisiune. Să vedeți mesajele pe care le primim noi după ce terminăm emisiunile în fiecare zi. Aseară, de exemplu, am avut o emisiune cu colegii mei, cei care se vor ocupa de evenimentul de la 1 decembrie și nu numai, că pe cârca lor cade tot. Și am avut o grămadă de telefoane la care n-am putut răspunde pentru că
Era mare veselie, mare în platou. Ba chiar am avut și o transmisie sportivă, Petrolul a bătut cu 2-0, cu 2-0 colegi, sau am uitat eu, m-am oprit la 2-0. Cu 2-1, s-a terminat între timp, și-au spărat aia rușinea din penalti. Îmi zice o voce suavă și cristalină din... Adică, imaginați-vă un lighean de Tinichea tras pe pietriș, așa. Cam așa ceva audio în cască în momentul ăsta. Bun. Doamna Gavilescu, mâine ce faceți? Mai des ca să nu râd degeaba și singură. De lighean. Eu mi-am imaginez altceva, cum ați fi dumneavoastră bucătarul de 1 decembrie și toți colegii dumneavoastră. Să știți, doamnă, că știu să gătesc, nu mint, știu să fac ciorbă. Atunci faceți pe cea de fasole. Amletă. Hamletă. Amletă, nu? Da. Mă întrebați unde merg mâine? Mâine unde mergeți, doamna Gavilescu? Mâine voi merge tot la Scorțeni și apoi voi merge până la Filipește de Pădure și apoi mâine voi merge la Măgureni și răspoi mâine voi merge la Băicoi și uite, tot așa, vreți să vă spun tot programul pe zile? Păi ar trebui să ne-l cam spuneți, la noi când mai veniți? Nu știu. Când mai spuneți noastră? Bun. Când dați telefon? Ce le veți spune, ce le vreți să le spuneți? Da, așa, din suflet, din toată inima, chiar dacă unii și-au ales ca light motiv electoral inima e cu totul și cu totul altceva decât o biată siglă pe o bucată de hârtie. De fapt, niciodată, doamnelor și domnilor, nu contează, după părerea mea, și cred că nu e numai părerea mea, ci a tuturor oamenilor de bun simț, partidul din care faci parte, ci contează omul. Pentru că omul sfințește locul, iar Grațiela Leocadia Gavilescu și-a sfințit locul de deputat cu o grămadă de proiecte de legi, vi le-am citit data trecută. N-a stat degeaba ca alții, n-a dormit în Parlament, n-a votat la 2 mâini dintr-un singur motiv, că n-ajungea. Acolo trebuie să ai 2,10 metri la mâini să te cheme într-un fel sau altul. Și chiar dacă ajungeam, n-aș fi făcut-o. Apropo, este tot o încălcare a legii. Că spuneați că trebuie să respectăm legea. Da, clar. Dar eu o să-i rog pe toți și le-aș spune așa din suflet, doamnelor și domnilor, vă rog să mergeți pe 9 decembrie la vot și vă reamintesc că poate din 1990 și până astăzi, 9 decembrie 2012, este votul cel mai important. România poate să intre în normalitate prin votul dumneavoastră și poate să intre în normalitate alături de USL. Eu, domnul Vasilescu, sunt convinsă că cei din Colegiul 3 vor vota USL, atât la Camera Deputaților cât și la Senat. Vor vota Grațiela Gavilescu Leocadia. Așa. Și mai cred ceva, că toți cei din colegiul meu sunt responsabili și că toți țin la interesul național și am văzut astăzi, apropo, câteva steaguri deja puse pe case, tricolorul, de astăzi, ținând cont că 1 decembrie este abia apoi mâine. Ce înseamnă asta? Că lumea este hotărâtă că oamenii își iubesc țara. Da, și că este hotărâtă, cei locuitorii din Colegiul 3 sunt hotărâți să fie aduși pe picior de egalitate cu cei din Uniunea Europeană, unde și-au dorit foarte mult să intre în 2007, că au aceleași drepturi cu toți membrii Uniunii Europene, că românii trebuie să fie respectați și că toate astea se vor putea întâmpla decât cu un guvern USL și cu un parlament majoritar USL. Să știți că a venit astăzi la mine cineva, m-a sunat ieri în direct, un domn Toma, care a venit și i-am dat un steag din rezerva noastră strategică de steaguri și domnul Toma își va arbora drapelul României la balcon. Are curaj și Dar de place. ce să n-avem curaj? E român. Noi am pus steagul românesc pe fațada postului Alfa TV de când am venit aici. Avem voie, suntem români, să punem doar steagul românesc, nu mă interesează alte însemne, indiferent ale cui sunt, să stea la fiecare la el acasă, să nu ne învețe pe noi să mâncăm mămăligă cu euri, că o putem mânca și fără euri. Și le-aș recomanda distinșilor parlamentari care vor veni, și iată, avem unul aici de față, va
fi din nou în Parlament, să nu mai negocieze în genunchi cu nimeni. Nici cu Uniunea Europeană, nici cu Fondul Monetar Internațional, pentru că de ceea ce negociază domniile lor depinde soarta noastră de mai târziu. Nu suntem sclavii Europei, nu suntem sclavii nimănui, suntem români și așa vom rămâne. USL-ul a demonstrat sau reprezentanții USL-ului au demonstrat că sunt buni români, pentru că Victor Ponta și guvernul USL au negociat pe picior de egalitate cu FMI-ul, s-a dus la Bruxelles, Victor Ponta, și a spus exact ceea ce trebuie să facă cu fondurile de coeziune și a susținut cauza acestui popor, iar noi nu am votat împotriva poporului. Iar ARD-ul acesta, care și-a pus sigla inima, au votat împotriva acestui popor, deci inclusiv împotriva celor din Colegiul 3. Da. Să sperăm că aceste lucruri se vor prepara la un moment dat. Doar timpul și dumneavoastră, doamnelor și domnilor, veți repara aceste nedreptăți făcute nouă tuturor și dumneavoastră, pentru că unii dintre noi au reușit să fofileze, să trăiască mai bine în perioada asta de criză. Unii da, unii nu. Unora li s-au mărit salariile, altora li s-au micșorat salariile. Doar dumneavoastră sunteți cei care, în fața propriei conștiințe și a informațiilor pe care le aveți, votați. Votați acolo, gândiți-vă înainte de a introduce, de a ștampila buletinul ăla, că omul sfințește locul, că pe om îl cheamă Grațiela Leocadia Gavrilescu, poate fi o întâmplare sau nu. Vă doresc o seară frumoasă, vă mulțumesc, doamna Gavrilescu, pentru participarea la emisiune. Ne vedem mâine cu un alt parlamentar, cu un alt om politic, cu un alt om economic sau mai știi, poate cu un artist, un actor, un cântăreț, pentru că în fiecare seară vă spunem pe bune ce se întâmplă în Prahova, ce se întâmplă lângă dumneavoastră, ce se întâmplă dincolo de dumneavoastră. Urmează știrile Alfa TV cu Adriana Jarnea și nu uitați, rămâneți alături de Alfa TV, pentru că întotdeauna avem câte ceva nou și foarte interesant pentru dumneavoastră. O seară frumoasă, la revedere!